la capitolul 8 spune: avem un mare preot care s-a așezat la dreapta scaunului domnie al măririi în ceruri, ca slujitor al locului preasfânt și al adevăratului cort, care a fost ridicat nu de un om, ci de Domnul. Orice mare preot este pus să aducă lui Dumnezeu daruri și jertfe. De aceea era de trebuință ca și celălalt mare preot să aibă ceva de adus. Dacă ar fi fost pe pământ, nici nu ar fi fost preot, fiindcă sunt cei care aduc daruri după lege. Ei fac o slujbă care este chipul și umbra lucrurilor cerești, după poruncile primite de la Moise și de la Dumnezeu, când avea să facă cortul. Ia seama, i-a zis, să faci totul după chipul care ți-a fost arătat pe munte. M-au auzit mulți oameni care, încercând să se uite din afara creștinismului, oameni care nu înțeleg creștinismul, oameni care nu au ajuns la cunoștința adevărului, să uită și spun: creștinismul e la fel ca celelalte religii, nu e mare diferență. Și unii au preoți, și alții au preoți, și unii fac slujbe, și alții fac slujbe. Însă această remarcă pe care o găsim aici, că ceea ce se întâmpla în vechiul legământ era ceea ce Moise a fost dus să vadă, a ceea ce se întâmpla în ceruri. El trebuia să facă o replică pământeană pentru ceea ce se întâmpla în ceruri. Trebuia ca oamenii să se obișnuiască de pe pământ cu privire la ceea ce urmau să experimenteze în ceruri. Să nu vină acolo să spună: ce e aici, e total diferit. Nu, ci lucrurile erau asemenea. Numai că fiind făcute pe pământ, erau imperfecte. De aceea ne spune că odată cu venirea Domnului nostru Iisus Hristos, care aduce cu El un nou legământ, spune că El ajunge să stea la dreapta Tatălui. Întrebarea pe care fiecare dintre noi ar trebui să ne-o punem astăzi este: ai prefera un preot pe pământ sau unul la dreapta Tatălui? Care crezi că ți-e mai de folos? Cu ce te ajută să ai pe unul pe aici pe pământ? Ca și tine. E bine, dar e mai bine să-l ai pe cel care este la dreapta Tatălui. La această dimineață, cred că ar trebui cu toții să ne focalizăm la acest gând. La dreapta Tatălui este Domnul nostru Iisus Hristos, care ne iubește. Astăzi am venit aici să ne închinăm Lui. Ce-ar fi ca în următoarele momente pe care le vom face, fără să ne grăbim, pentru că suficient ne grăbim cu alte ocazii, suntem în casa Domnului, avem vreme, să ne rugăm Lui Dumnezeu, Cel care este la dreapta Tatălui, Domnul nostru Iisus Hristos, care te-a iubit așa de mult că a venit și a murit pentru noi, care știe toate necazurile pe care le ai, care știe unde anume ți-a umblat gândul toată săptămâna, dacă te-ai îngrijorat de una sau de alta, dacă ți-ai planificat una sau alta, dacă ai avut un necaz sau altul, dacă ai suferit din pricina altora sau nu. Știe toate aceste lucruri. Nimic nu este ascuns. Și El care este la dreapta Tatălui este în poziția potrivită și cu autoritatea potrivită să intervină. Știți cum este chestia asta? Spunea cineva: cum ar fi dacă ai ști că poți să te rogi cuiva care chiar poate să te ajute? Ei spune așa lucrurile trecător, ca și cum, dacă se pot, dacă nu deranjez, dacă nu cumva am venit prea târziu, dacă nu cumva au venit alții înaintea mea, dacă Dumnezeu, care este plin de belșug în resurse, care niciodată nu ajunge la fundul sacului, Dumnezeu care niciodată nu poate să spună că va ajunge neajutorat,
care n-are nevoie să spună nimănui, vino și ajută-mă un pic că am un necaz. Nu, Dumnezeu este atotputernic. Nimic nu este departe de puterea Lui de îndeplinire. Nimic nu este departe de puterea Lui de înfăptuire. Dumnezeu este Cel care poate astăzi, această dimineață. Acum că suntem în casa Lui de rugăciune, acest timp binecuvântat, este un timp binecuvântat. Nu sună telefoanele, nu te caută nimeni, nu te tranșează nimeni. Acum putem să stăm în prezența Domnului. Haideți să folosim acest timp cu înțelepciune și să vorbim cu Cel care este la dreapta Tatălui. Haideți să intrăm în rugăciune. Doamne Iisuse, mintea Ta, Doamne Iisuse, știu.